Istoria modernă a Cambodgiei are multe decenii care sunt sinonime cu milioane de persoane ucise. Printre locurile care amintesc despre o parte întunecată, poate cea mai întunecată parte din istoria acestei țări, este memorialul genocidului cambodgian din Phnom Penh. Te invităm să urmărești cu atenție acest vlog cu multă încărcătură și cu multe emoții. Ne dorim ca dincolo de a transmite o stare de tristețe, ceea ce vei afla în următoarele minute să ridice întrebarea în ce măsură acceptăm ca și societate ca situații similare să se întâmple în diferite locuri de pe glob, poate chiar acum când vizionezi acest vlog. Suntem la Muzeul Genocidului din Phnom Penh, din capitala Cambodgiei, muzeu care relatează genocidul cambodgian între anii 1975-1979, în perioada în care Khmerii Roșii au guvernat Cambodgia, un partid comunist sub conducerea lui Pol Pot. Au murit undeva la 2 milioane de oameni din cauza uciderilor în masă, a malnutriției și a sistemului sanitar deficitar. Clădirea în care astăzi este muzeul e un fost liceu, un liceu transformat în închisoare de securitate. Sălile de clasă au fost transformate în celule și în camere de tortură. Liceul a fost înconjurat cu gard electric, au fost puse gratii și sârmă ghimbată pentru a împiedica evadările și sinuciderile. Și sunt mai multe clădiri unde astăzi sunt diferite obiecte și diferite lucruri care au rămas dovada modului în care erau tratați prizonierii atunci și se reconstituie cumva o parte din povestea genocidului și a suferințelor la care erau supuși prizonierii. Și chiar în centrul orașului. Da. Clădirea e chiar în zona centrală a orașului. Se plătește o taxă de intrare de $5 de persoană. Fără audio guide, pentru că poți să-ți iei și audio guide în mai multe limbi. Se estimează că undeva la 20.000 de oameni au fost prizonieri aici și ulterior au fost executați. Închisoarea la care suntem azi ar fi fost una dintre cele 150 de centre de tortură și execuție existente în Cambodgia. Încă de la intrarea pe partea acestei locații există o încărcătură aparte, un sentiment că pășești într-un loc unde aproape că poți să simți suferința. Chiar dacă este denumit Muzeul Genocidului, este mai degrabă un memorial al suferinței și dincolo de a fi un punct turistic din Phnom Penh, este un loc care aduce omagiu celor care și-au pierdut viața sub acest regim. La fel de bine poate fi un loc care să ne învețe lecția dezumanizării, atunci când la fiecare pas descoperi metode de tortură la care nu te-ai fi gândit că pot fi puse în practică de oameni la adresa altor oameni și mai ales partea aceluiași popor. Ca și context, în 1975, Khmerii Roșii, Partidul Comunist sub conducerea lui Pol Pot, au ocupat capitala Phnom Penh și au ordonat tuturor locuitorilor să evacueze orașul. Populația din toate orașele a fost forțată de comuniști să meargă în mediul rural, unde oamenii erau munciți până la epuizare, în ferme colective pentru dezvoltarea agriculturii. În primele luni au fost închiși și apoi executați soldații și angajații fostului guvern și
totodată profesorii, medicii, studenții, inginerii, toți oamenii care erau bănuiți de nerespectarea regimului. Elita societății care era greu de manipulat. Îi arestau pe toți cei care purtau ochelari, vorbeau o limbă străină sau aveau mâini nemuncite pentru că erau considerați intelectuali. Apoi, pentru că paranoia se instaurase în rândul Khmerilor Roșii, au urmat mii de activiști de partid și familiile lor, toți politicienii pe care liderul partidului îi vedea drept potențial conducători ai unei lovituri de stat. S-a urmărit egalitarismul complet, banii au fost desfințați și toți oamenii au fost obligați să poarte haine negre. Copiii cu vârste peste 7 ani nu mai trăiau cu părinții lor, ci erau obligați să locuiască în comun cu instructorii Khmerii Roșii. Aici, practic, începea spălarea pe creier. Mulți dintre cei care serveau regimului, instaurau teroarea și comiteau crimele, erau tineri, chiar și minori. Gardienii erau cruzi, dar la rândul lor erau terorizați, pentru că știau că nerespectarea regimului îi poate transforma în deținuți. Se estimează că au fost peste 300 de locuri de execuție în masă, peste 300 de câmpuri de execuție în masă. Killing fields le numesc ei, în toată țara. Și există și aici, în Phnom Penh, unul dintre aceste locuri, care e cel mai popular și cel mai aproape de capitală. Nu știu dacă o să mergem și acolo, o să vedem în zilele viitoare dacă ajungem și acolo. Da, practic după ce erau deținuți aici, prizonierii erau aduși în acest killing field, câmp al morții, la câțiva kilometri de aici, unde erau executați. Și acolo s-au descoperit gropi comune și tot felul de dovezi ale uciderilor în masă. Am intrat în cam toate clădirile unde se putea intra, pentru că sunt locuri unde sunt birouri și spații care sunt închise. Și e un sentiment așa de... un sentiment ciudat când intri în astfel de locuri, mai ales când te gândești că aici a fost școală înainte și că era un loc unde teoretic și practic se făcea educație. Vine întrebarea dacă merită sau dacă e ok să vizitezi astfel de locuri, să le vizitezi, să ajungi în astfel de locuri. Poate că da, poate că nu, acum depinde. Ideea e că atunci când ajungi în astfel de locuri îți dai seama de, nu știu cum să zic, să nu sune urât, de cum arată anumite fațete ale umanității. Și ne gândim că au trecut, nu știu, 60 de ani sau cât au trecut de atunci, dar dacă ne uităm în lumea de azi, vedem și în prezent astfel de evenimente, chiar dacă nu, să zicem, identice sau similare, dar în sensul că lumea suferă din cauza războiului și a diferitelor astfel de violențe. Asta arată că, deși am evoluat la nivel tehnologic și al confortului și al vieții de zi cu zi, cumva umanitatea încă are de evoluat la nivel de gândire și de perspectivă asupra ceea ce înseamnă viața. Așa că când intri în zona asta, e un sentiment neplăcut cumva sau care te duce într-o stare de tristețe, dar nu neapărat clădirea în sine, pentru că așa clădirea seamănă cu ceea ce e o școală, chiar dacă e un aspect mai specific zonei. Nu are structura aceea de închisoare cu celule și cum erau, de exemplu, cum e la Sighetul Marmației, dar în momentul în care ajungi în încăperi și vezi pereții aceia vechi și scrijeliți și se observă paturile și diferite metode de tortură și sunt și imagini, chiar dacă sunt alb-negru și sunt blurate multe, dar transmite o stare de suferință cumva, de nu e deloc plăcut neapărat și o energie foarte joasă. Dar, cum ziceam, poate că dacă vin astfel de locuri, îți dai seama că uneori oamenii au tendința să fie mai violenți decât e cazul, să fie mai violenți chiar decât natura sau decât alte animale și pentru niște obiective care nu au legătură cu
evoluția sau cu progresul? Aici în complex există 4 clădiri. Din ce am văzut noi, fiecare avea un anumit scop. Într-o clădire erau aduși pentru interogatoriu. Într-o altă clădire erau celulele. Într-o parte sunt ziduri de cărămidă, într-o parte sunt celule din lemn, foarte, foarte înguste, unde erau legați de picior cu lanț și... Da, practic sala de clasă a fost amenajată cu celule foarte mici. Da, foarte, foarte înguste. Erau și săli unde erau închiși mai mulți, da. Erau celule comune, să le zicem. Erau cât o clasă, cât o sală de clasă. Și de aici, cum spuneam, erau cei care urmau să fie executați, majoritatea de fapt, pentru că au scăpat doar câțiva, erau duși ulterior la locurile de execuție. Mulți au murit și aici, dar nu asta era scopul pentru care erau aduși aici. Aici erau aduși ca să fie interogați și să primească informații. Erau paranoici, efectiv. S-au comis foarte multe atrocități aici. Oamenii au fost chinuiți în niște moduri în care nu vreau să-mi imaginez, nu vreau să povestesc. Ideea e că de asta nici n-am vrut să ne luăm audio guide-uri, pentru că nu am vrut să știu în detaliu, cu lux de amănunte, tot ce s-a întâmplat. Pentru că, ok, vreau să descoper locuri, să înțeleg o țară și istoria, dar nu vreau să plec marcată de aici. Au fost refugiați, câteva mii, care au reușit să treacă în Vietnam și în Thailanda, dar nu vorbesc de faptul că au evadat din închisori, au reușit să scape din fermele colective. În multă vreme, tot ce se știa despre ce se întâmpla real în Cambodgia au fost doar informațiile refugiaților. Nimeni nu intra în țară, nimeni nu ieșea din țară. Doar în 1976, primii occidentali care au fost invitați în Cambodgia au fost 2 suedezi, cărora Khmerii Roșii le-au arătat cât de prosper e Cambodgia, Kampuchea democrată, cum se numea atunci, paradoxal. Le-au arătat cât de bine se dezvoltă țara, le-au arătat țăranii zâmbind. Țăranii au fost obligați să zâmbească și să spună cât de mulțumiți sunt ei cu viața pe care o au, ceea ce era evident fals. De la acea vizită, toate mărturiile refugiaților au fost considerate mincinoase și s-a dus vestea în Europa și în lume cum că Pol Pot a instaurat un regim așa de prosper și a reușit să creeze o societate aproape ideală. În 25 decembrie 1979, Cambodgia a fost invadată de trupe vietnameze și în doar 2 săptămâni au reușit să îi înlăture pe Khmerii Roșii de la guvernare, iar de atunci s-au descoperit dovezi ale tuturor atrocităților care se întâmplau în timpul guvernării Khmerilor Roșii. A fost descoperită și închisoarea la care ne aflăm acum, după mirosul care se propaga în jur, pentru că aici erau cadavre și tot ce au descoperit oamenii când au venit aici. A fost lăsată exact așa cum a fost găsită, mă refer la exterior, pentru că tot interiorul a fost curățat și amenajat în așa fel încât să-ți faci o idee despre ce se întâmplă aici. Deja, abia după ce au venit vietnamezii și au ocupat Cambodgia, abia atunci s-a aflat despre cele peste 2 milioane de decese din timpul în care a guvernat Pol Pot. Peste 2 milioane de oameni, deci undeva la un sfert din populația țării la acea vreme. Când erau aduși aici la închisoare,
Oamenii erau informați despre 10 reguli pe care sunt obligați să le respecte. Da, în primul rând trebuia să răspundă la întrebare, nu să le evite. Da, să răspundă la întrebare prompt, fără să se gândească. Și fără să ascundă anumite lucruri sau să găsească scuze. După aceea n-avea voie să spună că nu știu. Uite, numărul 6 mi se pare cea mai dubioasă. Nu ai voie Da. să plângi Sau să țipi. sau să țipi dacă Primești lovituri de bici, nu? electroșocuri și lovituri de bici, da. Să nu faci nimic, doar stai și aștepți ordinele mele. Dacă nu există ordine, taci. Și dacă îți voi spune să faci ceva, trebuie să faci imediat, fără să protestezi. Pentru fiecare încălcare a ordinelor se primeau câte 10 lovituri de Bici, bici sau Și- 5 șocuri electrice. Pentru fiecare. da, Și acolo e imaginea cum erau scrise. pe o tablă cu creta. Da, pentru că era o școală, Da. fiecare sala de clasă avea câte o tablă. Din cei peste 20 de mii de deținuți care au fost închiși aici, au supraviețuit 12 persoane, 8 adulți și 4 copii. Un copil a murit imediat după ce a fost eliberat și din 2011 se știe că mai trăiesc 7 persoane din rândul supraviețuitorilor. Este și un domn aici în curtea închisorii care își vinde cartea și a scris toate memoriile într-o carte și poate fi găsit aici, în curtea muzeului. Ca și cum nu era suficient de tristă atmosfera, mai și plouă, știi, ar fi așa o atmosferă din asta și mai apăsătoare. Dacă vă întrebați ce s-a întâmplat cu Pol Pot, cu cel care a ordonat și a comis atâtea atrocități, abia în 1997 a fost plasat în arest la domiciliu pentru că săracul era bolnav. După câteva luni a fost condamnat la închisoare pe viață, dar la scurt timp a murit în somn. Cu puțin timp înainte să moară, știu că am citit că i-a fost luat un interviu și el a spus că are conștiința curată pentru că tot ce a făcut pentru țara lui și evident nu și-a recunoscut uciderile în masă. Ce e ciudat e faptul că încă există oameni care consideră că perioada în care Khmerii Roșii au guvernat a fost una în care țara a evoluat după o perioadă în care au fost doar războaie și sunt oameni care chiar merg la mormântul lui și duc ofrande. Unul din motivele pentru care am vrut să venim aici, sau am vrut să vin mai degrabă, e pentru că încă de când eram în Cambodgia, în primele zile, am simțit o altă atmosferă față de cea din Sri Lanka, de exemplu. Pentru că știam că și Cambodgia e o țară care trece prin dificultăți economice și în mare parte din populație e săracă, dar parcă era o altă energie. Oamenii erau calzi, dar erau mult mai triști și o tristețe care nu avea legătură neapărat cu nivelul de trai. Pentru că și oamenii care, să zicem, o duceau bine sau duc bine, aveau un zâmbet, dar era altfel atmosfera, e altă energie cumva. Și mă gândesc că poate are legătură cumva cu toate perioadele de război care au fost în Cambodgia, pentru că aproape 70 de ani au fost conflicte continue, ba cu Vietnamul, cu China, cu încercarea de eliberare sub protectoratul francez, cu problema cu Khmerii Roșii și genocidul cambogian. Și cumva toate astea se resimt, pentru că e imposibil ca atâtea decenii de conflicte și de suferință să nu afecteze și populația din ziua de azi și să se simtă în societatea
prezentă. Dincolo de perioada în care Khmerii Roșii au torturat și ucis milioane de cambodgieni de toate vârstele, istoria țării cuprinde numeroase decenii în care au murit sute de mii și milioane de oameni. Din nefericire, urmările acestor decenii de război sunt vizibile și astăzi și se fac simțite atunci când te afli în această țară. Încă sunt foarte multe zone cu suprafețe minate, iar în anii de după încheierea războiului cu Vietnam, mii de oameni au fost uciși sau au rămas cu sechele pe viață din cauza minelor explodate în timp ce lucrau pământurile. Sute de mii de locuitori au suferit amputarea membrelor, iar zeci de mii de copii au rămas orfani. Dacă ai crede că acestea sunt doar statistici, e departe de a fi așa. Oriunde mergi în Cambodgia poți să vezi persoane care din nefericire se confruntă cu astfel de dificultăți în urma minelor neexplodate. În același timp, foarte mulți copii orfani și care trăiesc în condiții foarte grele completează peisajul rezultat în urma deceniilor de războaie și de genocid. Statisticile sunt cutremurătoare, însă atunci când vezi prin orașele din Cambodgia copiii care locuiesc în numeroase orfelinate amenajate cu ajutor extern, conștientizezi că problema e una serioasă. Astfel poți înțelege faptul că niciodată războaiele nu au cum să aibă un câștigător real. Acesta a fost vlogul de la Muzeul Genocidului din Phnom Penh, din Cambodgia. Da, e un vlog cu o atmosferă mai tristă, cu o energie mai joasă și mai e firesc să fie așa. Pentru că povestea e foarte tristă. Da, și orice astfel de evenimente nu au cum să fie nici măcar blânde, dar cumva e important să cunoaștem aceste detalii când ajungem în Cambodgia sau în orice țară care a trecut prin astfel de evenimente, pentru că așa putem să înțelegem poate anumite elemente sau lucruri din prezent. În momentul în care ajungem la astfel de locuri ar trebui să învățăm că ar fi important să nu se mai întâmple astfel de lucruri în secolul 21 și în continuare. Vă spuneam că mai este un loc unde se poate vizita Killing Fields, adică câmpurile morții, care la vreo 5-6 km de centrul orașului. Nu știu sigur dacă mai mergem și acolo, pentru că e tot un astfel de loc, poate și mai... Ideea e că acolo au fost gropile comune și i-am spus lui Lau, eu nu cred că vreau să văd asta. Da, deci nu se văd în prezent. Sunt haine, obiecte care încă ies la suprafață după inundații și după ploi abundente, ei încă descoperă lucruri. Acolo a fost un câmp unde au fost găsite foarte multe gropi comune. Mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare, sperăm cu un vlog cu altfel de atmosferă.